Ieri a fost dita mai spectacolul cu fulgere, cu trăsnete superb, pe mare, glumesc, sunt ironică. Astăzi plecăm temporar de pe insula Rodos către o nouă destinație, mai precis o nouă țară. Da, la doar 18 km de Rodos se află Turcia și merge pe malul turcesc să descoperim ce are mai frumos de oferit Marmarisul. Nu am putut să ratăm ocazia să mai ajungem puțin în Turcia, să negociem niște prețuri în bazar, așa că este 8 dimineața, ne ducem spre port, avem deja rezervare făcută, am plătit 300 de lei pe bilet. Pe Google Maps nu este actualizată harta și adresa portului este cea greșită. Mă enervează de nu mai pot. Site-ul ăsta de pe care am luat direct Ferries nu ne-au dat niciun căcat de adresă. Abia am nimerit portul ăsta. Nu aveam niciun fel de indicații pe site-ul de pe care am cumpărat. Noi am luat de pe Direct Ferries pentru Sea Dreams și eram în Port Mandrake, unde am văzut toate bărcile și nu era acolo. Trebuie să schimbăm biletele. Mai întâi să mergeți să schimbați biletele la check-in aici. Am mers super repede, era să întârziem, să pierdem toată barca. Mă enervează că puteau să dea niște indicații, să dea o adresă, după aia am încercat să-i contactez prin live chat, nu puteam să-mi fac cont, adică e efectiv un serviciu inutilizabil. Deloc rezervarea, era să pierdem vaporul. Foarte prost serviciu celor de la Direct Ferries, foarte prost, nu-l recomand deloc. O să vă povestesc când coborâm de pe vapor. Prins ploaia rău de tot, rău. Am ajuns în Marmaris. Plouă, ne-a prins ploaia, am avut o grămadă de probleme, nu ne găseau pe listă, deși noi am cumpărat bilete direct de pe internet, de pe site-ul Direct Ferries. Cei de pe același site nu ne-au dat informații legate de adresa portului unde trebuie să ajungem. Erau niște coordonate ale unui oraș din mijlocul insulei. Este control de securitate ca la aeroport, ca la zboruri. Vă verifică la pașapoarte, pe noi nu ne găseau deloc ca să facem check-in-ul fizic, cum ar veni. Nu mă apăream pe listă și i-am zis că am făcut plata, i-am arătat tranzacția de pe ING, i-am zis că am biletele, referința tot pe mail, dar nu eram trecută în baza lor de date de la Sea Dream, cei cu care am mers efectiv cu barca. Mă rog, ne-am descurcat până la urmă, nu am plătit nicio taxă de vamă pentru că stăm doar ziua de astăzi. Opa! No visa for the daily visitors arriving in the morning and leaving in the afternoon. Visa must be purchased before passport control. E donde stați la România? Plecăm la ora 5 și acesta este portul. Nu, pe celălalt operator. Am ajuns în Marmaris fără internet, deși am plătit opțiunea suplimentară la Vodafone. Ne-a prins ploaia, nu este nimic deschis, nu sunt cursuri valutare prin apropiere. Am găsit, din fericire, un restaurant cu Wi-Fi unde am putut să schimbăm banii pe Revolut și vă recomand, înainte să mergeți, să plecați din Rodos către Marmaris, să mergeți cu o oră mai devreme pentru a găsi locația, pentru că este foarte greu de găsit, este în capătul portului și aveți de mers foarte mult.
Au fost multe valuri și am întârziat. Trebuia să facem doar o oră până aici, dar am făcut o oră jumătate. Nu aveam banii schimbați pentru că am crezut că o să avem internet și o să putem să-i schimbăm aici pe Revolut, dar nu ne-a mers cartela de Vodafone. Au fost multe peripeții până acum, dar sunt niște peisaje foarte frumoase în Marmaris, din ceea ce am văzut. Munți, este o zonă muntoasă foarte frumoasă și acum luăm micul dejun, am băut deja o cafea minunată și ne pornim către descoperirea orașului Marmaris, muzeul de arheologie și castelul lor din apropiere. Andrei și-a luat pui Mona Lisa, eu mi-am luat o porție de meze și o omletă divină. Super restaurant, recomand cu toată căldura, minunat, minunat, divin. Hai către castel. Uite pisica, mă. Și tu să mângâi. Ce drăguță e, mă. Prințesa. E totul proaspăt acum, normal că ne-a plouat de 3 ori. Un oraș frumos. Ploios, este a 3-a oară când plouă pe ziua de astăzi, dar foarte frumos, foarte, foarte frumos. Ne-au primit să plătim cu cardul, așa că, pentru că nu avem Turkish Lira, așa că am mers la un magazin de aici, fix de lângă castel, și ne schimbă el la cursul de pe Google. Ne-a schimbat 10 euro pentru 2 bilete, ca să putem să intrăm la castel. Deci chiar au fost foarte de treabă turcii pe această coastă, s-au comportat extrem de frumos. Mi-au ținut scaunul, am vorbit cu ei în turcă, le-am explicat cunoștințele mele din seriale, din telenovele. Am reușit să intrăm la castel după ce ne-a ajutat băiatul de la magazinul de lângă castel cu bijuterii. Dacă ajungeți pe aici, puteți să-l rugați. Chiar este foarte de treabă. El a propus, adică nu ne-a furat deloc. Am ajuns în frumosul castel al orașului Marmaris. Un castel cu foarte multă istorie. A fost refăcut pentru că a fost bombardat în timpul războaielor, a trecut prin toate cutremurele. Este foarte frumos aici. Îmi place mult. Și 10 euro intrarea pentru 2 persoane, adică ținând cont de ce prețuri am văzut în Rodos. Mamă, e a 5-a oară când plouă pe ziua de astăzi. Măcar e cald. Ca și Herezada. Este... Doamne, ce peisaje! Și cum se vede marea. Mi-a plăcut Turcia, mi-a plăcut Capadocia, a rămas, cred că, regiunea mea preferată, dar castelul ăsta...
istoria orașului Marmaris. Acum haideți să ne bucurăm de Marele Bazar. Andrei, ce faci? Andrei schimbă banii la localnici, la magazin. 50 de euro acum îi schimbă la cursul de pe Google. Mamă, e mult mai avantajos decât să cauți un schimb valutar. Ei sunt foarte obișnuiți aici să dea bani turiștilor. Andrei Cămătaru. Sucul de rodie este cel mai bun. Este al doilea tur de la care am schimbat euro în lire turcești și n-au avut nici cea mai mică tentativă de a ne fura sau de a obține un curs valutar mai bun, deși sunt doar vânzători la magazine, la restaurante. Nu au niciun interes să obțină nimic. Sunt foarte corecți, foarte corecți. Efectiv s-au uitat pe Google cât face și fix și atât ne-au dat. Da. Au rotunjit. Exact. Foarte corect și îți inspiră încredere. Cât 10 turci, 10. Să înceapă tocmeala. Vai, ce-mi place? Îmi place. Googly! Mamă, ce frumos e la Googly! Mi-au rămas în suflet Turkish Delights de când am fost în Istanbul data trecută. Ha. Aici da negociere, nu ca în bazarul din Istanbul, unde costă mai mult decât în Dubai. N-am fost în Dubai, dar imaginez cam atâta costă. Deci mi-am luat smochine și o piersică. Am dat pe toate astea de aici 6 lei și l-am rugat dacă poate să mi le spele și mie. Și mi-a pus punga asta cu apă să mi le spele. Foarte de treabă turcii. N-am mai mâncat așa piersică de când eram copil. Foarte frumoasă zona lor cu portul, sunt foarte multe terase, bărcuțele arată atât de frumos, diverse embarcațiuni, super! Am ajuns înapoi la Marmaris Cruise Port, aici trebuie să ajungeți ca să vă îmbarcați pentru barca de întoarcere pe Rodos. O singură dată faceți check-in-ul dimineața, nu mai trebuie să faceți și seara, doar să păstrați biletele. Vieturi din port din Marmaris, nu? Cât? 4 am văzut până acum, nu? Da. Înapoi pe insulița noastră. M-am simțit foarte bine în Marmaris, chiar a fost o super experiență. De la 9 dimineața am ajuns la 10 și acum plecăm la 5. Mi-a plăcut mâncarea, au fost foarte bune meze, mi-a plăcut de asemenea în bazar. M-am simțit tare bine și chiar recomand experiența. Este și mai ieftin decât în Rodos, cu mult. Puteți vedea cât de treabă sunt oamenii corecți, foarte omenoși. L-am rugat pe domnul de la magazin să-mi spele fructele și nu s-a opus deloc. A scos imediat un, cum se cheamă? Stropitoare. O stropitoare și mi-au spălat acolo. Foarte frumos a fost. Nu, mi-a plăcut super mult. 10 din 10. Mai vrei tățichi? Mai poți să Deci chiar nu mai pot să țichi, nu pot să cred, am ajuns la saturație. Pentru prima oară. Nu vine să cred, da. Da, vă zic sincer, mi-e o poftă de o ciorbă, o mămăligă,
Ceva românesc. Ceva, o tocăniță. Când ajungem acasă, ciorbă, direct 2 perișoare la mine și cu fasole. Let's go, let's go! Hai mai în față, că n-am văzut asta. Turcia. Türkiye. Mai vedem.